Muzică, dans, baloane, fețe pictate, popcorn, înghețată, cloni și multă voie bună. 50 de copii cu vârste între 3 și 12 ani din centrele de plasament din afara Iașului s-au distrat în Parcul Copou. Cu prilejul Zilei Internaționale a Prieteniei, mai mulți sponsori au reușit să organizeze o petrecere de neuitat pentru copiii abandonați de familii, totul sub deviza "Suntem prietenii copiilor" din centrele de plasament. Copiii s-au jucat cu mingea cu toți cei care se aflau în parc la plimbare. Ne-am adunat astăzi în Parcul Expoziției, împreună cu 50 de copii de la centru de plasament, pentru a integra acești copii în comunitate, pentru a fi împreună și pentru a ne juca. Considerăm că acești copii sunt viitorul nostru și este datoria noastră ca și comunitate să facem pași către ei și spre a se simți protejați, iubiți și, de ce nu, acceptați de noi. Ziua Internațională a Prieteniei, marcată în fiecare an pe 30 iulie, a fost adoptată oficial de Organizația Națiunilor Unite în 2011, în ideea de a transmite mesajul că prietenia între popoare, țări, culturi și indivizi poate inspira eforturile de pace și poate construi punți de legătură între comunități. Conceptul de prietenie este extins astfel dincolo de relațiile individuale. Cei de la Viziu au avut o inițiativă foarte frumoasă de a aduce copilașii să se bucure de această zi deosebită, într-un cadru plăcut, în natură, și noi am primit cu deschidere această inițiativă a dumnealor, care am înțeles că va continua și în anii următori. Anul acesta e prima dată când suntem cooptați pentru așa o activitate. În cadrul campaniei, sponsorii vor oferi, începând de luni, consultații oftalmologice și ochelari pentru toți cei care au probleme cu vederea.